Bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am revenit cu un BMX nou. Acesta este primul meu BMX. Îl vom repara. Îi vom lua o roată nouță, o să o luăm. Un lanț. Foaia este foarte bună, este originală de BMX. Trebuie să-i facem și acest joc, care e un pic de joc la așa. Oșia, frânele cred că nu le vom repara, dar roata de față este foarte bună. Ghidonul trebuie vopsit. Vom vopsi și aceste de la frâne și o vom face. Și când o vom termina, o să facem vlog cu aceasta. Este o bicicletă, a fost foarte rezistentă și de-aia am vrut să vă prezint și pe vouă. Și o avem și pe acesta. Asta a fost prima mea bicicletă. A ajuns rău și v-am prezentat-o pe aceasta. Bună bicicletă. Deci acum ne vom apuca de aceea bicicletă roșie de BMX acela și vom încerca să reparăm. Am ajuns și la cea roșie. Trebuie să-i dăm roata jos. Îi vom da cu vaselină, încercăm, dacă nu vom reuși, îi vom cumpăra un ax nou. Dar nu pe asta o vom repara, dacă merge cum vreau eu, să o facem cu vaselină și cu alea, să o ungem. Dacă nu merge, trebuie să-i cumpăr ax, nu o facem pe asta prima oară, o facem pe cea neagră din grădină. Vom repara, îi vom lua o roată nouă, un lanț și o șa. Și o vom vopsi la ghidon. Uitați-o și pe aceea neagră, care mergem cu ea. Și ne vom apuca de lucru. Și am pus bicicleta, i-am dat roata jos. Acum urmează să-i dăm cu vaselină, să-i desfacem tot butucul, îl vom ungem cu vaselină frumos și după aia vom reveni. Și am montat această bicicletă, dar din păcate trebuie cumpărat ax și nu o vom face pe aceasta prima oară, o vom face pe cea din grădină. Ne pare rău, asta este. Eu am desfăcut, dar nu merge. Trebuie luat alt ax nouț și îi vom lua, dar nu acum. Îi vom lua după terminăm pe cealaltă. Și diseară poate facem un live, poate, nu știu 100%, dar vom încerca. Și oprește. Nu! Și vom da o tură. N-ai ce să-i faci. Tot zdrângănea, adică face trans, deci trebuie schimbat axul. Și după ce o vom face pe cea albastră, pe cea neagră să zic și eu, o vom face și pe aceea asta. Și nu uitați să lăsați un like și ne vedem mâine sau diseară la un live. Și acum asta e o bătângulea la locul ei. N-am avut ce-i face. Și acum o vom scoate pe asta, că trebuie să plecăm cu ea până la magazin. Și aceasta e cea mai bună bicicletă. N-ai ce să-i cer la asta. Și cam acesta a fost videoclipul. Nu uitați să lăsați un like și să strângem peste 7 like-uri.